Имя господаря Молдовы Штефан Челмарищ Исвин навсегда останется в сердцах людей как символ мужества, доброты и любви к родине. И особенно в этот прекрасный праздничный день мы обязаны чтить память этого великого человека, гордость и слава нашего народа. Седепунем флорлери пунаштунцей ин мемория марилуй воевод. Аминтим дуненде Штефан Челмари, символ ал Молдовей. Не аминтим деной инщине, шне дескоперим. Не дескоперим история, лимба, традициле. Astăzi este o sărbătoare foarte importantă pentru toți bălțenii și cred că nu doar pentru bălțeni, dar pentru toți cetățenii din țară, deoarece Bălțul a împlinit astăzi 600 de ani. De ce vorbesc despre toată țara? Că bălțenii astăzi cred că locuiesc deja în fiecare localitate din Republica Moldova sau cel puțin au rude. Orașul are deja 6 decenii, dar cel mai important lucru aș vrea să spun că sunt totuși bălțenii. Am avut diferite momente în istoria municipiului Bălți, dar bunătatea oamenilor, necătând că Bălți e un oraș specific, dar tot timpul am spus că în Bălți locuiesc oameni deosebiți. Am simțit acest lucru când am devenit student în anul 1995 la Lecco Rousseau. Am petrecut anii studențești, Am ajuns să fiu și primar al municipiului Bălți. Important este ca nu câți ani are Bălți, important cât de repede să facem și să realizăm ceea ce bălțenii au așteptat. Da, la mulți ani Bălți, la mulți ani Moldova!